Și astăzi ne jucăm stand-up și hai să începem. Ne jucăm la ăsta în care împuști și îți dă câte o armă nouă. Haideți să ne jucăm. Mapa asta e bună. Ok, dacă se aude gălăgie, punem o ușă nouă. Dacă se aude gălăgie. Polițist. Dar acum nici n-am început meciul. Păi trage, dar nu. Hai să-l omorâm. Ok, scuzați că a intrat fratele meu în cameră. Asta e camera lui. Că acolo se aude gălăgie și nu cred că o să mă aud. Ok, am început meciul. Și haideți să mergem. Deci cineva la etaj. Ok. La mur. Da. Da. Ok, a intrat fratele meu acum. Camera. Fac video. Ok, m-au omorât. Stinge-l. M-au omorât. Hai că acum începem. Bă! Ah, mi-a dat lamă. Pleacă, mă. Bă, i-am văzut șeful. Yes, sper că l omor. Bă, uite-l. Yes, l-am omorât. Bă. Bă, mi-a dat lamă. Mi-a dat lamă. Nu cred. Bă, ești prost. Bă. Că nu știu. Am emoții așa, nu știu. Nu pot să joc. Bă, pleacă, mă, de... Vreau să iau și lamă. Pleacă de aici. Unde ești? Că-ți dau lamă. Păi vreau și eu să dau lame atunci ca să-mi dea și mie armii noi. Doamne ferește, dacă pot mă duc la etaj. Pleacă, mă. Bă, ești prost, dar cumva că copii de 12 ani joacă ca sparții. Foi de viața ta, nu poți să faci nimica. Hai că am luat și o armă. De-abia sunt la 1 și ăștia iauti. Sunt la 5, la 4, la 2. Hai că e bun. Dacă sunt și la 2, înseamnă că și ăia sunt ăștia. Bă, pleacă-mă de aici. Ah. Șeful... Ah, nu. Vreau să zic ceva de șeful nostru. Ok, sunt și eu la 2. Pleacă. I-am dat olul ăla, dar m-a omorât altul. Pleacă. Așa. Am luat armă nouă. Bă, șef. Ce mi-a dat-o? Nu l-am văzut. Băi. Hai că m-am enervat. M-am enervat, dar să vezi ce bătaie n-am. Da. Na. Ah. Măcar sunt la 4. Eu. Cât? Am încărcat.
l-am omorât. Și nu mi-a dat niciuna. Hai să vedem cine capul. Mi-a dat lamă. Păi dacă faci așa, fac și eu așa. Bă, uite ce panorame de oameni sunt ăștia. Doamne, n-am mai văzut mai panorame ca ei în viața mea. Bă, ești prost la cap! Șeful lor are 12, iar șeful nostru are 10. Nu, au 11, de fapt. Acum că l-au omorât cineva. Bă, șef. Dar vreau și eu să omor. Bă, nu cred. Doamne, ce proști ăștia. S-ar putea în video ăsta să nu vedeți mai mult de arma. Ai, că am ajuns și eu la 4. Doamne, cât de prost pot să la asta. N-am mai văzut prost ca mine pe jocul ăsta. Zic și eu singur. Bă, pleacă-mă de aici. Tu-ți gâtul. Am crezut că m-am omorât cu cuțitul. Aștepta polițiști. Bă, frate! Am fost pe locul 4 eu. Hai, bă, dă-și-mi un leu. $20 de lei. Bun, mă, bun. Ieșim de pe asta. Ok. Shit. Ok, hai să începem. Tot la asta jucăm cu... Mapa asta nu prea place, dar încercăm și pe asta. Mă bag terorist. Mă băgat terorist. Ce mi-a dat-o, una m-a spart, mi-a rupt capul în mine, a rupt capul de la om, a rupt capul la om. Bă! Hai, așa, tragem în sus, ca barul să acum începe. Bă, te rup ăștia. De ce umbli cu cuțitul? Murim noi din cauza ta? Pleacă. Doamne, ferește, proștilor. Adică prostule. Bă, pleacă-mă! Da, stau și-o pe bine. Uite așa că vreau eu, stau pe bine. Păi eu n-am niciuna. Eu nu l-am văzut. Credeam că e în fața mea, frate. La muore, dar m-a omorât șeful. Lor. Oh, uite. Frate, apa!
șobolanii din tupul. Noi încercăm să-i omorâm. Și ei ni bat. Copii. Hai că am ajuns și eu la 2. E bine. Arma asta e bună pentru că are 50 de gloanțe. Și pot să-i dau. Adică nu mai rămân fără gloanțe. Uitați. Am văzut și. Auleu, sparților! Auleu, nu mai pot. Auleu, ce misete. Așa zicea unul. Hai că am luat și-o 3. Încep să revin. Hai că l-am rupt. Cine trage acum? Pleacă. Bă, sunt la 4. Încep să revin. L-am rupt. Ok. Bă! Stă în baza noastră. Hâț. Sunt la 5. Șef. Papa nu mi s-a... Mă mor... nu cu ăla, mă. Hâț. Și la 5. Șef. Care trage? Păi dacă faceți așa... Uite unde era! Stă în bază la noi ca boschetarul! Și ăștia nu fac nimic! Hai că m-am uitat ca bă, stau la etajul ăștia care nu s-a noștri. Pleac! Bă, să mor, eu n-am mai văzut boschetari ca voi. Da. Hai că am luat și eu ceva cât sunt. Dacă vin pe aici, trag una tremură de picioare. Hai că trebuie să vină pe aici. Că l-am văzut.